Oare este de la ea, de la iubirea mea, de la iubirea mea? De ce te-am părăsit? Un răspuns nu am găsit. Un mesaj îmi scriu din toată inima să ierți greșeala mea. Cu lacrimi în ochi, somnul m-a cuprins. Nu știu ce-am visat, dar m-a trezit din vis. Un mesaj scris pe telefon m-a trezit noaptea din somn. Aș vrea să cred că el mi-a scris și nu e doar un vis. Un mesaj scris pe telefon m-a trezit noaptea din somn. Oare este de la ea, de la iubire?